ca și biserică, în închinare, facem tot ceea ce ne poruncește Dumnezeu și tot ce este bun și necesar pentru împlinirea a ceea ce ne poruncește Dumnezeu. Și nimic mai mult. Atât. Ăsta e principiul, da? Acolo unde avem porunci, care ne dau libertate în împlinirea poruncii, exercităm această libertate în Duh, sub autoritatea Cuvântului și călăuzirea Duhului Sfânt. De exemplu, ni se spune că de fiecare dată când ne strângem la oaltă să luăm cina Domnului. Da? Și ni se spune cum să o luăm, ni se spune cum să nu o luăm și așa mai departe. Nu ne spune unde să ne întâlnim la oaltă să o luăm, nu ne spune în mod specific de câte ori să ne întâlnim. Da? Astea ni-s lăsate pentru noi. După principiile biblice, după cuvântul lui Dumnezeu, după călăuzirea lui Dumnezeu, trebuie să împlinim această poruncă. Dar nu ni se spune ca să inventăm altele. Da? Problema fariseilor nu era că ei nu împlineau legea. Problema fariseilor era că ei inventau lege. Da? Problema bisericii și chiar celor din Galateni, de exemplu, nu era că ei ar fi renunțat la învățătura apostolului Pavel. Problema lor e că ei vreau să mai adauge ceva la învățătura apostolului Pavel. Problema celor din Colose nu era că ei vroiau ca să renunțe, de exemplu, la cina Domnului, ci că vroiau ca să adauge alte sărbători, alte practici, alte tradiții. Da? Problema asta este peste tot în Biblie. Principiul regulativ nu este decât atât. Noi facem ca și biserică, în închinare, tot ceea ce ne poruncește Dumnezeu și tot ce este bun și necesar pentru împlinirea acelei porunci și nimic mai mult. Fiind ferm convins, cel puțin eu sunt ferm convins, în baza cuvântului lui Dumnezeu, că Dumnezeu nu este fericit când noi credem că putem să ne închinăm Lui cum vrem noi. Nu văd asta în Vechiul Testament, nu văd asta în Noul Testament și nu văd asta nici măcar în istoria bisericii.